Dar n-au nicio treabă. Mă, Chimi, mă dă să fac poz la Chimi, mamila asta care păzește gagica. Asta mă fac poz. Foarte bine că vor veni băgate. Nu, stai că ceva au fost. Flațile. Poate te pui pe castanie apoi. Dar Simona, prinde. Ce cu ea? N-am mai văzut-o, n-am mai auzit-o, n-am mai comentat nimic. Poate și la liber. Hai numai sub masă acolo. Chimi se face ca un băiat. Păi dai seama că dacă face cu nu dau nimic sub tot. Dacă face și acolo. Mai sunt căței care fac așa. Cum face, da? Nouă a făcut asta mare și nu l-a